De unde ați venit? La Gura Comună. Ce vă doare? În spate, în lombar, cervical, Spate. toracal. Din remeneul dumneavoastră reiese niște mici începuturi de hernite de pe cervical și pe lombar. Da. Inflamații musculare, supra-solicitare musculară, nu e ceva de speriat. Doar că durerile ne omoară. Începem? Da. Super. Stai. Unde s-a simțit? Tot spatele. Jos. Până jos? Nu. Am rugămintea la dumneavoastră să faceți ceva ce înainte nu putea să vă durea. Ok. Am un moment. Mâna? Am urceală ceva pe ea? Pe lombar? Nu te mai doare nica? Nu. Să vă fie de bine. Vă mulțumesc. Doamne ajută!